Salut toată lumea, numele meu este SPD și acum se vedem dacă s-a vândut sau nu jucătorul. Bine, de cură, cred că 2-3 ore ar trebui să se vândă. Jur că nu mă uitai. Se vându! Glumesc, pe ăla nu-l vreau, nu vreau banii aia. Glumesc. 1.800.000. Acum să văd ce fac banii. Oare nu e un jucător? Asta e. Să văd cât costă un pack, că vreau să-mi iau și un pack de asta. Decât pentru episod. Asta de... Nu face cu ochiul ăsta. Și chiar aș vrea să le iau. Dar mai întâi haideți să vedem ce jucători sunt pe market. Un 92. De la 1. Bă, ești nebun. Ia să scădem până la 1200. Mai până la 1300. 1.300.000 de mii. Ce ziceți? Pentru clip? Pentru clip să iau pe Abraham sau un pack. Te vezi, arată foarte bine. Scădem până la 120.000. 1.200.000. Cea, nu pot. L-am luat. Și-a rămas cu 500.000. Dacă merg reclamele, o reclamă, mă fac. Stai să vedem. Asta are. Cât are ăsta? 87, ăsta are 91, ăsta are așa. Ok, și pe ăsta-l schimbăm. Ia să vedem. Pe cine schimbă? Clar pe ăsta. Nu! Nu te văd de aici, că eu... Că nu-l vreau pe ăsta. A, stai. A, uite-l pe Ericsson. Da. Dar aș putea să fac așa și să-l schimb. Zic. Schimbă tot. 30 chem. Așa. Așa va rămâne echipa. Și acum să vedem dacă acest card valorează și el ceva. Ha! Să mortul că eu l-aveam! Băi! Haideți să vedem dacă ne merge măcar o reclamă. Ia ce card trebuie să meargă. Aș vrea pentru... Nu pot, nu pot, deci nu pot. Simt că îmi pică un elit. Dar nu știu ce să zic. Asta că îmi pică ceva, pică... Da. Iau maxim 100 și ceva de mii. Dacă îmi pică unul bun. Cea, dăm pe ăsta. Bă, deci am dat
Vreau să strângem multe like-uri. M-a zecat. Am dat. Dumnezeu cu mila. Ok. Ok. Hai, mă! Perisic, bun! Și mai avem de încă un pack. Da, stai, că pot să-mi fac bani. Da, hai că pot să fac bani dacă... Da, mai luăm și pack-ul ăsta. Mai luăm un pack și gata. Ne băgăm pe market. Dar așa nu o să fac deloc profit, știu asta clar. Ok. Ok. Da, cardurile sunt bune. Persi... 130.000. Sand Maxim. Ăsta e? Nu e pe market. Nu o să pot să fac niciodată profit de pe ăștia. Da, dacă o țin numai banii ăștia, 700-800, mai bagă de la mine. $500. Slab. Bine. Mă, dar cum să nu fiți pe market? O să dau și din programul Team of the Week. Ne uităm cum. Santi Maximin. Ok. Sper că scrise bine. Nu. Stai că pot să dau 78 plus. Bă, scumpi ăștia. Pe bune chiar nu e Santi Maxim. Sant. Cum să nu-l găsești? Bine. Ok, deci îi văd pe aia că cam atât de scump. What? Nu mai pun câte un 0 la fiecare, nu pasă. Și asta? Mai pun un 0 la fiecare. Nu se poate. La bronz poate să pice ceva. De 200. 200 iar. S-a strigat bingo. 100 pe linie. Asta nici preț n-are. Hai, dă capul meu. Da.
Sunt foarte fericit pentru ce pecuri am primit. Da. Îmi place să... Nu să vor, bă, uite și tu, bă, nici bici măcar puțin de profit, nimic, nu. Ia, hai ce mă, hai să-l așteptăm și pe Gabi. Nu, hai să nu-l așteptăm, lasă-l așa, pe uscat. Doamne, să fie un jucător bun. Să fie fix cel mai scump. Mi-ar trebui banii aia. Perisici. Bun. Bun. Unul cu rating cu de-asta plus, de-asta mare. Mai fi Jorginho. Ciuciu. Bun, am revenit. Mi-am făcut upgrade-urile. Și avem 94? Nu, tot 93. Păcat. Ia poate la asta face... N-avem 50.000. Dar se vândură 6. Și... Asta e. Bun, și cam atunci ca acest eu am fost SPD. Știu că episodul ăsta a fost mai scurt, dar asta e. Eu am fost SPD și ne vedem data viitoare. Pa, pa!